Bine ați venit! Bună seara! Bine v-am găsit! Așa. Apăreți rar la televiziune în România. Eu Doamna Lascu poate să confirme că... A fost și la noi la televiziune și în emisiunea noastră la un moment dat Top Cultura, deci a fost, dar fiind foarte prinsă pe marile scene ale lumii, e greu să vină în mod expres pentru o emisiune la televizor. Veți juca joi la Boem. Exact. Cum vi se pare montarea, regia, echipa că ați fost la repetiție astăzi? Da, am avut repetiția generală. În producția aceasta am cântat acum 6 ani, în 2010. 2010. Ce conservare! Da, nu, că de atunci nu am mai cântat Boema. O fi altă producție, am mai văzut eu. Nu, e aceeași Boemă. Este aceeași a domnului Pantea, care este foarte frumoasă, comodă, tradițională, așa cum ne place nouă, soliștilor și publicului cu siguranță. Sunt foarte fericită că pot cânta cu un coleg, un prieten de-al meu, Daniel Magdal. Cu el am debutat acum mulți ani, în 1992, la Iași, în Traviata, când avea o voce mai liricuță, dar s-a dezvoltat foarte, foarte frumos, cântă roluri dramatice și el și-a dorit de mult. De fapt, trebuia să vin să fac o producție de Lucia. El a învățat expres Lucia să cânte cu mine, rol Edgardo, care nu este în repertoriul său, dar nu am mai putut veni atunci. Uite că s-a evit această ocazie să fim liberi amândoi și să putem cânta acum împreună. Tocmai spuneam adineauri, ca seară, făcând așa, nu știu cum, prin bibliotecă umblând, am dat peste rezumatul tezei tale de doctorat. Deci din 2009. 2009, da. Spuneam, da, și Bădița a fost atunci de față la Conservatorul din București, cu regretatul Dan Voiculescu, da, profesorul care te-a îndrumat, și cu atâta lume bună care avea acest privilegiu de a asculta o divă, una din marile dive, din divele lumii în plină activitate. E geloasă, doamna. Da, spun o iubesc teribil și ea știe asta. Ne-a dat voie să intrăm în laboratorul ei, de fapt, și ne-a împărtășit din experiența fabuloasă pe care o are pe toate marile scene, cu aceste personaje din Belcanto, aceste eroine romantice pe care le abordează în teza de doctorat. Da, eu eram foarte bună prietenă cu regretata Mihaela Agachi și cu domnul profesor Dan Voiculescu și ideea a fost a lor de a face acest doctorat. Nu a fost eu prea entuziasmantă la început, pentru că știu că este multă muncă, trebuie citit mult, documentat, dar a fost o experiență interesantă, lucruri care m-au ajutat și pe scenă mai târziu și, de fapt, ce am vrut să demonstrez eu cu această teză, că nu numai drama, dar muzica singură poate relata această nebunie a eroinelor mele. Înnebunesc foarte des și mor foarte des. Ele. Da. Da, Mășuc, l-am întrebat mai înainte pe maestru Cristian Măcelaru cum ajunge din Timișoara la The Philadelphia Orchestra. Am să vă întreb și am să vă spun și de ce mai înainte. Cum ajunge o, să spunem, debutantă la opera din Iași să cânte la Scala și în toate celelalte opere mari? Și vă întreb, vă spun și pretextul. Sunt prieten pe Facebook cu Adrian Sâmpetrean și m-am trezit cu un anunț, priviți mâine la TVR3, că se dă Boema. Au făcut o Boemă în noiembrie la Iași cu Anita Hartig, ca să se celebreze 25 de ani de când s-a inventat TVR Iași, la Cluj, TVR Cluj. Și am văzut așa și după aia am aflat că Anita Hartig a încercat un an de zile să intre la opera din Cluj, după care ne-a găsit loc, s-a dus și a cântat Boema la Metropolitan. Cum a fost în cazul dumneavoastră? Tot așa că n-ați găsit și ați vrea sau v-au căutat? Cum a fost? Povestiți-ne. Este un drum lung și când mă uit înapoi a fost foarte just că a fost așa. Bine, eu am intrat abia a 4 oră la conservator la Iași, deși... Deci, Revoluția mi-a deschis drumul, m-am dus la un... În 90 am debutat ca Regina Nopții la Iași și îi datorez acest lucru maestrului Corneliu Calistru, care a avut încredere în mine. Eu nu eram... Vă concura... Eram învățătoare pe atunci. O concurați pe Silvia Voinea în acel moment.
Ea era regina nopții. Pusese, altă generație, da? În sfârșit, dar încă mai cânta. După acel spectacol am făcut un recital foarte greu la Filarmonica la Iași. În septembrie m-am dus în 90 la marele, importantul concurs ARD Vet pe Verb din München, unde, spre surpriza tuturor și uimirea mea, am obținut premiul întâi. De fapt, eu vroiam să câștig o experiență a unui concurs internațional. Nu m-am dus cu ideea de a câștiga. A fost... Dar Dumnezeu a făcut așa ca să-mi deschidă drumul către meseria la care visam de mică. Am cântat mult Regina Nopții, în special în primul 90-91 la München, la Teatrul Gärtnerplatz, iar în 91, în martie, am făcut o audiție pentru domnul Alexander Pereira, care din 92 a început să fie intendant la Zurich și eu am început să lucrez cu el din 92 cu el la Zurich. Nu, din 91, pardon, 91. Am avut ocazia și norocul să lucrez cu cei mai mari dirijori din lume, cei mai mari regizori, corepetitori foarte, foarte pregătiți, de la care am învățat foarte mult. Este foarte important să ai un mediu bun în care să te dezvolți și eu l-am avut. Alternam Lucia cu Edita Gruberova. Deci stăteam mult în culise și vedeam cum se mișcă, cum cântă, cum respiră. Apoi am avut o perioadă de 5 ani când îmi lucram singură rolurile tehnic și la un moment dat mi-am dat eu seama că e nevoie de ceva. Am cunoscut-o pe maestra Mildela D'Amico la Milano, în 96, cu care am lucrat foarte intensiv și țin minte că plecam dimineața la ora 7 de la Zurich la Milano, 4 ore cu trenul, 2 ore lucram cu dumneei și seara mă întorceam și poate a doua zi aveam un spectacol la Zurich. Am făcut foarte mult sacrificiul ăsta, dar s-a meritat. Pentru că ea o avusese ca maestră pe Mercedes Leopard, care a fost și maestra Renatei Scotto. Și am lucrat, nu mă lăsa un sunet să fie așa și așa. Trebuia să fie perfect la ea. Deci tehnica vocală m-a interesat foarte, foarte mult de la început, pentru că știam că rolurile pe care le voi interpreta trebuie să fie foarte bine pregătite tehnic, în special bel canto. În bel canto trebuie să fii perfect. Maria Callas spunea, cine poate să cânte bel canto poate cânta tot. Și asta este adevărat. Cine poate cânta Puccini, numai Puccini, de exemplu, nu poate cânta Donizetti, Bellini, Verdi, mai ales Verdi, care este atât de dificil din toate punctele de vedere. Și asta m-am pregătit foarte bine tehnic. Unde am cântat am avut numai succese, toată lumea a început să mă cunoască și s-a vorbit și uite așa, nu am făcut prea multe audiții, dar deci ați crescut prin calitatea demonstrată pe scenă. Da, am demonstrat pe scenă și uite așa, la Scala am făcut audiție pentru Lorin Maazel, pentru Traviata și m-a luat imediat. De aceea că și doamna la Da, și trebuie să spun că am fost de față, am văzut-o în Luisa Miller, după aia în Carmen, unde era Micaela, cu Elina Garancea în rolul titular. Am fost la Lucia. Și Lucia în iunie trecut, unde un triumf, totdeauna de fapt a triumfat. Și într-adevăr... Deci tot îi dau cu 2012 am făcut premiera cu Luisa Miller la Scala și nu se mai făcuse de la Ricciarele, deci 20 de ani înainte, și a fost un fiasco total și toți stăteau așa pregătiți să tragă, dar am avut un succes fenomenal. Felicitări, vă mulțumim foarte mult și acum așteptăm să ne îndemnați, ca să zic așa, să venim joi la operă, să vedem neapărat. Din tot sufletul. Deci eu am fost când a cântat în urmă cu niște ani, când a fost în 2006, parcă, sau când a fost Boema, când ai mai cântat tot în această montare. 2010. 2010, da. Puțin după premiera
Lionel Pantea, la premiera cântat Anita Hardy, care era încă studentă la master atunci, era masterantă chiar la clasa lui Lionel Pantea și de-aia a ajuns să cânte, să facă premiera. Pentru mine, Elena Moșuc rămâne cea mai bună Mimi pe care am ascultat-o vreodată. Serios? Nu am cântat foarte mult. Nu, deci eu am ascultat-o atunci și totdeauna e foarte greu deci să interpretezi acest rol de fată care e bolnavă, care moare și deși trebuie să ai atâta forță vocală, să te auzi într-o sală întreagă și partitura aia atât de grea să reușești să-i redai toate sensurile, în același timp chiar să vezi că moare, că e bolnavă. Ei iese foarte bine treaba asta. Deci vocea ei, consistența aceasta vocii ei atât de specială, îți creează dintr-o dată starea aceea. E magie. Prin simpla voce face magie. Să ascultăm. Și vă așteptăm joi la operă. Venim și în culise.